Ce faci, Barusane? Hai, Barusane, că am treabă. Gata, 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 au, au. De bani. Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. Eu sunt Marian, iar astăzi mă joc Metea România pe serverul de roleplay Silver Sky. Mie mi se pare că este cel mai tare server de Metea pe care l-am jucat eu. Are roleplay românesc și foarte multe chestii interesante. Adică, să zic așa, să iau așa la rând, am pe aici tot regulamente, uite, daily bonus, statistici, unde spune tot, quest-uri, mașini, am și o mașină. Ai noroc, Barosane. Ai de viața mea. Ce faci, Barusane? Hai, Barosane, că am treabă. Gata, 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 dar vă rog, lăsați-mă în pace. Aoleu. Gata, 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 au, au. De bani. Nu, da, frate, lasă. Băbesc. Hai, bă, omule, mă bagi în sperieți. Te pup, noapte bună. Da, și cam așa se petrec seriile minunate. Cât avem aici, să vedem, 42 online, este destul de târziu. Dar nu asta contează, oamenii sunt de viață pe aici, ne distrăm. Eu vreau să avansez cât mai mult. De exemplu, m-am jucat și mi-am luat un job de la primărie. Cum se vede acolo sus, vânzător de hot dog. Păi, hai să vă arăt și vouă cam ce poți face la vânzător de hot dog. Ia las mașina aici, cu motorul pornit nu durează mult. Deci mergi aici frumos la un chioșc. Apăs M, apăs pe chioșc. Să mă dau un pic mai aproape. Invers. Dacă nu merge așa, așa. Ia. Stai, ăsta nu e chioșc care să meargă, cred. Nu mai ar fi trebuit să meargă ăsta. Dar mă duc la altul. Nu. Așa, mă pun aici și apăs și așa începe. Și aleg aici. Da, pac, de care vrea small, am apăsat și Fanta. Țin apăsat aici. Pun aici mai mult suc, așa vrea. Normal. Punem tipul ăsta, large și el tot Fanta vrea. Și banii se fac foarte ușor, ia să vedem ce vrea. Ăsta și 7-Up. Cel mai simplu. Poc. Și aí, când m-am plictisit, am ieșit frumos. Mă duc la bancă. Pe F11 harta. Ia să vedem. Știu că aici e banca, oricum știu să ajung la bancă. Pun centura. Și am plecat la bancă. Hai că și eu așa fac o românească. Am mașina asta, am luat-o cu 1500 de euro. Nu de euro, de lei. Am găsit-o la second hand. Vă arăt imediat unde este dealership-ul. Nu prinde mai mult de 140, dar mergi. Pe mașină rea. Vreau să o softez. Imediat vă arăt cam ce poți face la mașină. De aici am luat mașina, merg frumos, o bag în parcare. Ia să vă arăt dealership-ul. Și să zicem că mă duc de aici, la domnul ăsta, William. Vorbesc cu el și vedem ce mașini mai sunt și ce prețuri. Uite, mountain bike. Uite, Ranger, BMW X5 20.000, prețurile 5.000, BMW 30. Și nu mi se par mult prețurile, mai ales la SH. Da, uite, adică vând admin sau cine știe ce sunt de se vinde așa. Da, mi se pare că de aici pot lua mașini noi dacă nu mă înșel. Sau nu.
la diferite persoane. Da, dubă, nu știu ce. Deocamdată am mașină, nu prea am bani, așa că nu mă complic. Mă duc în 2000 de lei la bancă. Opa. Salutare, salutare. Așa. Adică, vedeți, oamenii sunt foarte de treabă, vin, vorbesc, își văd de treaba lor unii. Ce mi se pare foarte tare este faza cu radarul. M-am amintit de stâlpul ăla. Faza cu radarul, nu vreau să mai mă ia, că v-aș arăta, dar nu am destul de mulți bani să vă arăt. O iau frumos pe aici, merg la bancă. Mama, acum merg pentru prima dată și eu la bancă. Pun aici în parcare. Închid geamurile. Păși shift aici tot, deschide capota, portbagajul. Opresc motorul. Ies din mașină să o încui. O încui mai ușor dacă apăs direct pe mașină, decât să iau astea cheile din inventar, una alta. Mă duc aici să vedem, nu prea ce se face pe aici. Deci mă duc la domnul ăsta, Dorian. Bancă, tranzacții. Asta, deci depozitez 2000 de depozitare. Bun. Acum am la bancă 4480 de lei. Și am rămas cu 550 ca să nu am probleme cu jafurile, adică pe ei sunt mari mafioți și trebuie să avem grijă. Vă aștept și pe voi să ne jucăm împreună, poate facem și live-uri ceva. Aolea, am uitat pe mașină. Așa. Ce mi-am dat seama? Hai să pornesc mașina. Să mergem până la service să vă arăt cam cum se mănâncă treaba cu mașinile și cu tuning-ul. Eu știu decât de serviciurile astea, adică cel puțin știu de ăsta de aici. M-am dus prea. Știu decât de ăsta. Mergem frumos la el. Pac, pac. Adică vin frumos dacă am vreo treabă să repar mașina. Bag mașina aici. Și am așa. De reparații 2200. Și mă uit. Genți. Mi-aleg aici toate modelele de genți pe care vreau să mi le pun. Stage out. Deci 4x4, 470.000. Hidraulice 20.000, Nitro X10, Stage 1, Stage 2 și Stage 3. Stage downgrade, ăsta nu știu cu ce se ocupă, spoilere. Frumos, frumos și altele. Da, cam atât. Culoarea mi se pare că se schimbă la alt tuning. Putem întreba băieții. Avem aici un staff foarte activ. Te ajută cu orice. O să mai mă joc eu off camera, o să strâng bani, o să văd mașina asta, adică o să mă distrez pe aici. Primăria, nu știu unde este primăria. Pun centura că bipă e. Pe aici pe undeva era radarul. Hai să încerc să fac niște driftulețe astfel. Da, s-a dus și capota. Nu, mă las de driftulețe. Să văd unde este primăria, că nu știu sigur. Bine, imediat pot da mesajul unui helper sau admin și mă teleportează la primărie, adică la urgențe nu e o problemă. Uite aici, cred că este primăria. Am dat de ea. Aici.
Sau dacă nu este cealaltă. Dar hai să intru aici un pic. Să vă arăt și la primărie. Bun, deci cam asta e primăria. E simplă, dar o să se facă amenajări și la ce trebuie și la cazinouri o să se facă. Deci, aici vreau să aplic pentru un job. Frumos. Tiris. Da, am nevoie pentru Tiris dacă vreau. Trebuie să dau quit job. Quit job. Așa. Vreau să aplic pentru un job, da? Tirist. Ai nevoie de 125 de ore jucate. Și tot așa. Să zicem, uite, 15 ore jucate pentru șofer de tramvai. Traficant de organe fiind cel mai, cred că, mai greu aici. Sau, uite, traficant de arme, 1200 de ore. Și tot așa. Ia să vedem. Ca vânzător de hot dog, nu vreau. Dar iar trebuie să dau quit job. Nu voi mai face. N-am mai postat de mult și nu știu, nu mai am intonația. Bine, eu nici n-am vorbit pe vloguri și așa, dar las o baltă. O să mai mă plimb. Vreau să ajung aici un boss. Vreau să ajung cineva prin orașul ăsta. Te m-a luat radar. Vedeți, apare acolo flash și mi-a din bani. Cum o să am bani? Cum o să-mi ia din bani? Cel mai probabil. Benzinării. Ia să merg la ceva de haine. E aici unde stă de haine să văd. Nu e aici. Aici e altceva. Aici pe colț. Da, bingo. Aici ar trebui să fie de haine din câte văd eu. ATM-uri peste tot. Cred că am greșit. Nu pe aici trebuia să intrăm. Până mă obișnuiesc și eu cu serverul durează, dar îmi place la nebunie. Să fie aici cel de haine. Gym. Gold Gym. Nu, aici e pentru sală. N-am idee deocamdată. Trebuie să mă obișnuiesc cât de cât. Dar cam atât cu episodul de astăzi. O să mai mă joc off camera și ne vedem data viitoare. Vă aștept și pe voi pe Silver Sky. Pa, pa!